Ce-a sărit! Doamne, cât îmi place view-ul. Da. Aici trebuie lăsat să curgă. Mamă, cum e pe aici! Mamă, cât am mai șanțul! Ia să vedem că el a trecut. Hai să mergem și noi. Cât am mai șanțul! 18 km range. Niciodată nu mi-a apărut ăla așa cu roșu. Salutare pasionați de off-road, este Radu. Astăzi te la Voina, dăm către vârful Iede, la asta e Târgada. Haide, așteptăm pe băieți, dăm sus. Ai o cracă. Așa, da, frumos pe aici. Da. Urcă că e lejer, hai. Urcă că e lejer, nu. Mamă cum e! Hai să impulsionăm așa! Și de-aia lasă să vedem dacă urcă. Dacă s-a oprit de jumătate, față, băi! Ia să vedem. Sper să nu fie vreun copac ceva căzut pe aici ca să ne întoarcem, că a fost prea frumoasă urcarea ca să dăm înapoi. A fost niște ploi foarte mari, niște furtuni, ce să mai. Dacă ați văzut pe la Mioveni, a luat acoperișuri, a luat mai multe. Și la Câmpul Lung la fel. La noi la Pitești nu a fost chiar așa de rău. Doar a plouat și atât. Ia să vedem ce spuneam. Of. Da, nu mai e drum deloc. Să întoarcem. Uite, să întoarcem încolo.
Gata, are configurare de traseu. Ne-am întors de acolo. Urcăm pe altă parte. Ia să vedem, îi dăm o leacă de viteză pe aici. Am dat înapoi suspensia pe 2 pentru că rămăsese pe 3 de la concurs și o simțeam mult mai tare și mie cam place și confortul tatii meu. Hai, faci și noi un drift aici așa pe urcarea asta. Frumos, elegant cât de cât. Da, da, da. Hai, cu CF-uri la de-al tată. Cum lucrează suspensia la CF-ul? Ce aveți, domnule? Am cumpărat un suport de telefon și l-am pus aici așa pe ghidonul flex și ca să am GPS, dar aș vrea să cumpăr un Garmin ca să nu mai stau eu după navigația să o pun pe tabletă. Dacă aveți vreo sugestie despre ce Garmin să cumpăr, scrieți și voi în comentarii, vă rog. Dar aș vrea ca să fie fixat exact ca ăsta aici, așa pe flex, ca să văd și tableta, deoarece nu vreau să văd GPS-ul, apoi să mă chinui ca să, nu știu, când am nevoie de troliu trebuie să sar peste GPS, să mă uit, o să fie complicat. Aș vrea gen să fie montat exact ca suportul ăsta de telefon și după aia nu o să mai am treabă, o să-mi salvez toate traseele acolo și o să le am și când o să schimb ATV-ul pe viitor și toate cele. Ușor. Hai că sper să scăpăm și de praful ăsta. O leacă mai sus. Uite-ați munții, tati. Uitați munții, tati. Hai să dăm și noi pe sporți. Pe sporți, normal, normal. Hai să-i dau pe aici. Frumos! Am depășit și Plutonul. Am dat și eu L-ul. Nu că n-aș urca și în H, dar pentru binele curelei. Da, uitați-vă ce am atins acolo. Vedeți ce bune erau și jantele pe 14. Cu alea n-atingeam niciodată pe acolo. Dar ce să faci? Avantaje și dezavantaje. Dar bine că acum am și placa de greutate și este mult mai rezistentă decât scutul. Ia uitați urcarea care ne așteaptă. Și în ce priveliște alea Blanao, sus o să scot și drona când ne oprim la Câmpenească. Ia uitați, vacile. Dacă n-aveam de grătar, tăiam și noi repede una. Făceam niște antricot ceva. Da, da, da. Ce-a sărit! Mamă, ce-a sărit! Mamă, ce m-a aruncat! Nu știu dacă s-a văzut asta pe cameră. Ce m-a aruncat în sus! Ia să vedem și băieții. Da, se pare că și-a revenit. Da, merge normal acum. Cred că de la săritura aia s-a dereglat așa o leacă. Dar mă bucur că merge.
Haideți să ne bucurăm de viu. Am mai fost aici și iarna. Foarte frumos. Hai să facem câteva poze, un TikTok și revenim. Acum văd că merge bine schimbătorul. Îi dăm mai în fața așa pe overlanding. Ar fi trebuit să-mi iau și o geaca, deoarece aici bate vântul cam tare și îmi este cam friguț. Dar o să o iau la următoarea oprire. Doamne, cât îmi place viu, priveliștea asta. A uitat și diagonal, a făcut CF-ul. Încolo, încolo! Abia așa să urcăm pe acolo. Ia să vedem cum urcă băieții. Eu am urcat pe aici. Da, am uitat să dau drumul la filmare, dar vă pun aici în lateral filmarea de pe telefon. L-am rugat pe fratele Cătuță să mă filmeze. Ia să vedem. Bravo, Dudu. Haideți, așteptăm toți băieții. Ce feuri la deal, tată! Mai frumos pe unde am urcat eu. Hai să facem o leacă lucrurile mai interesante. Ia, a mai venit cineva? Hai că a mai venit câțiva băieți. Așa, tati meu. Da. Aici trebuie lăsat să curgă. Aici trebuie lăsat să curgă. Și aici să-i dăm pe lângă. Danghiringhi, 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 da. Danghiringhi, danghiringhi, ringhiringhi, da. S-a stricat ATV-ul, cred. Nu sunt cu noi. Cred că o fi de 125 sau cine știe. Să-i dăm pe aici prin dreapta. Mai romantic, mai frumos. Ia să vedem. Bolovanii ăștia nu prea îmi plac, dar e bine așa. Haideți pe aici. Ia să vedem. Ce nasol de pe aici. Hai că n-am atins. Mă mir. Merg paralel cu băieții. La. Mamă, cum e pe aici? Ce frumos și ce frumos. Bine că n-am dat pe jos. Ia să vedem. Am ajuns înaintea băieților sau nu? Ia dați pe acolo prin față. Dar traseul pe acolo era mult mai
plictisitor. Dinga-danga, dingi-dam. Mamă, cât mai groapă acolo. Ce bine că am fost atent. Vedeți, fraților? O clipă de neatenție care poate costa scump. Ia să vedem, uitați urcarea asta ce frumoasă e. Hai să-i dăm. Full gaz. Da, astăzi a fost despre overlanding. Sper că v-a plăcut. Scrieți și voi în comentarii ce vă place mai mult, plimbări așa pe munte sau mai mult extrem, urcări, coborâri, întreceri. Scrieți și ce vă place să vedeți, dar și ce vă place să faceți voi. M-ar ajuta să dați și un subscribe. Încerc să fac vloguri din ce în ce mai interesante. Iată, vedeți că sunt pe direcția asta. Coborâre frumos. Vedeți, am impresia că am lăsat pe aici și văd acolo ne așteaptă un copac căzut. Din asta mă știu întrece. Ia vedeți cât am mai coborârea. Și ating cu placa de greutate. Ia să îi dau așa pe șanț. Păi și ce fac cu bolovanul ăsta? Op. L-am călărit. Hai că a fost super ok. Ia să călăresc șanțul pe aici.
Ia vedeți, trebuie să trecem pe aici prin apă. Mă rog, eu am ocolit apa ca să nu trec prin apă. CF-ul ăla nu mai pornește. Credem că pompa de benzină nu mai merge. Am verificat siguranțele, toate adică toate sunt bune, dar tot nu pornește. Când pune contactul, nu se aude pompa de benzină. Am ajuns la Cândești. Am pus aici pe grătar de o sfârâială. Ia să vedem ce e pe grătarul ăsta. Te-ai păbră, cum e? Te-ai pău, să ai pău. Căprioară cu mistreț. Ba. Frumos, elegant cât de cât. Gata câmpenească, fraților. Îi dăm către mașini. Băieții s-au dus înainte. Ia să vedem să îi prindem din urmă. Ba, mă, cât am mai șanțul. Nu e pe aici? Nu e pe aici? Hai să stau pe aici, mamă. Ce emoții am, fraților, fraților. Nu s-a dus în dreapta. Hash and go! Ei să fi dus mai în față pe drum? Ei să filmezi mai în față în drum și apoi în stânga? Ia uite aici. Uite, acum mi arată că ne-am întoarce așa și Voina ar fi, mă rog, Lereștiu. Aici e barajul Voina.
Uite să ajungem undeva pe aici. Adică acum practic ne întoarcem așa în sus. Bine. Adică Da, ha. noi, da? Da, am văzut. Ia. Da, deci ne-am pierdut de ceilalți. Eu pe telefon. Ei s-au tot dus înainte, dar nu știm pe unde. Oricum noi mergem către... Ia vedeți prin ce cotloane am intrat. Par niște urme pe aici prin apă. Cred că băieții sunt pe aici. Ia să vedem că el a trecut. Hai să mergem și noi. Cât am mai șanțul. Cât am mai șanțul. Stai pe perete. Cu siguranță în restul n-au trecut pe aici. Adică erau tot pe aici dacă... Dacă ar fi încercat. Deci când dau puțin peste sfert de accelerație, nu te mai înțelegi cu el, rupe aderența, face pe nebunul. Da, îmi place tati meu, putere de aia maximă. Uitați el. Noi așa ca direcție pe GPS a merge bine, trebuie să ajungem aici la baraj, la Voina. Deci, ia uitați pe unde suntem. Uitați, spuneți și mie cu ce altceva mai ajungeți pe aici. Cu ce altceva să mai poate ajunge pe aici să explorezi tot necunoscutul ăsta. Luați-vă, fraților, ATV că merită toți banii. Orice de 400, 500, 600. Mergeți și explorați munții, explorați pădurile. Este un sentiment aparte. Vedeți ce bun e, fraților, și un GPS. Fel te orientezi și la Garmin nu-ți trebuie nici internet. E exact ce trebuie. Nici acum pe ăsta n-am internet. Am descărcat hărțile și era cam înclinată treaba acolo și problema e că îmi vine și soarele în ochi printre copaci ăștia și îmi taie toată vederea. Am obosit, fraților. E nasoală iarba asta pentru că nu văd ce e de desubt. Mă sperie că ar putea fi niște șanțuri nasoale. Ia uita șanțele astea. Ia uita șanțele astea, cum vorbeam de ele. Ușor. Mamă. Am inima cât un purice. Mamă. Deci acum trăiesc un maxim suspans. Mai arată acolo 36 de kilometri. Am verificat pe Maps. Mi arată 22 de kilometri de făcut până la mașini. Asta în condițiile în care este mers din ăsta drum de pădure, nu drum normal. Deci sper să ajungă, deja 1 kilometru a scăzut. Da, deci acum suntem aproape la păstrăvăria Brătioara. Trebuie să trecem iară muntele ca să ajungem la Voina. Vestea bună e că de aici știm drumul. Vestea proastă e că nu știm dacă ne ajunge benzina. Scrieți și voi în comentarii dacă credeți că ajungem. Dacă nu,
Vedem ce facem. Doamne ajută. Doamne ferește să rămânem fără benzină. Ia vede ce urcare, fraților. Ce putere are ATV-ul ăsta. Ce urcare frumoasă. Nu știți ce emoții am. Cred că acolo trebuia. Mamă. Deci la ora 9 seara noi urcăm înapoi pe Golul Alpin. Sper să ajungem cu bine să coborăm partea cealaltă. Adică cu bine ajungem, da. Sper să ne țină motorina, benzina. Deci noi trebuie să fim pe creasta aia acolo, așa. Noi pe acolo trebuie să coborăm. Vedeți acolo 21.05. Soarele apune. E bine, tati meu, e bine. Deci sunt foarte fericit. Asta e drumul pe care am urcat. Sunt la vale până la mașină. Toate semnele arată că voi ajunge. 18 km range. Niciodată nu mi-a apărut ăla așa cu roșu. Gata, fraților, am ajuns cu bine. Ultimii 2 mohicani. Victorie! Mai am 15 km. Era mai frumoasă urcarea noastră, mă rog, dacă nu era copacul. Întoarcerea noastră era mai frumoasă decât pe aici. Da, a fost frumos. Da? Dar n-a fost să fie. Hai, bine că am ajuns. Gata, fraților. Asta a fost vlogul. Sper că v-a plăcut, dați și voi un subscribe acolo. Și ne vedem data viitoare. Sper
sper cu mai multe sau mai puține peripeții. Deci sunt mort de oboseală. Hai, l-am urcat sus, hai de la Pitești să văd ce mănânc. Ne vedem data viitoare.